Așa, bună ziua! Nu știu cât o să se audă, mi-am băgat și dopărul de data asta. Am depășit și pe dreapta din start. Iată, în strada asta au reparat-o, că au început reparațiile acum jumătate de an. Nu, e bine. Așa, cum iernez eu motocicleta? Este întrebarea slash răspunsurile care le dau. Așa e ideal să iernezi motocicleta. Dar o să... Dacă nu treci la malul mării cum sunt eu și stai în polul frigului, nu iernezi așa motocicleta. Așa. Mi-am scos-o din sistem puțin asta, că mi-era dor. Și o să trebuiască să mă duc la Lidl să iau ceva. Mai încolo. Ăsta este, ce face? Nu face nimic. Semnalizează? Nu? De ce să semnalizeze? Așa. Da. Deci, după ce am făcut două rânduri de greșeli cu iernatul, am ajuns la concluzia că așa se iernează motocicleta, la malul mării. Deci, care sunt cele două greșeli, de fapt? Că e mai mișto cu greșelile să încep. Acum 2-3 ani, cred că 3 ani, la iernatul o lăsam în curte, asta e, n-am garaj, îi puneam husă, la 2-3 săptămâni, nu conta frig, cald, așa, o porneam. Și o porneam și o mișcam puțin de pe loc ca să nu stea cauciucul în același loc. Că fac punct de uzură. Sau se tocesc pe asimetric. Whatever. Și am făcut asta acum 3 ani, cred că am făcut asta. A fost tot ok. Relativ. Nu știam, dar a fost tot ok. Și după aia a venit anul, acum 2 ani. Acum 2 ani ce am făcut? La fel. Decembrie, că malul mării și alte chestii, a venit iarna, am pus husa, așa, bateria tot înăuntru, că asta e și trebuie să menționez că bateria în motocicletă nu scoteam, care e o gafă mare. Și am... Decembrie, pornit tot așa pe loc, mișcat, pornit, lăsat să meargă 10-15 minute cât să reîncarce bateria, mintea mea. Pornit, făcut, totul ok, totul perfect. Până când undeva în ianuarie sau februarie n-am mai pornit. Și asta a fost. Am lăsat-o așa, am vorbit cu băieții de la Hobby că dacă ai relații bune cu dealerii, poți să ne dai și un mesaj și îți răspund, nu e nicio problemă. Mi-au spus, citez, nu mai face prostia asta. Lasă-o acolo, așa cum e. Dacă vrei să o miști în față, în spate puțin, să nu facă punctul, da, nicio problemă, dar nu o porni. Pune-i rezervorul plin și lasă-o așa. Și am aflat de ce, când la primăvară au venit ai mei colegi, amici, au luat motocicleta, că nu mai pornea. Și m-au chemat după 2 sau 3 zile, că toată lumea își face aceleași manevre la începutul sezonului, cu schimbul de ulei, revizii dacă e cazul și alte chestii, ca să-mi arate bujiile, care erau coapte, negre de funingine. Eu nu mă așteptam asta, că de benzină, chestii 98, că pun și 98 și alte super extra 100 de la ăștia, cum îi cheamă, oleo a patra, mamă ce optimist sunt. Și mi-au arătat bujiile. Am întrebat, vrei să le curăți bine și da, vedem dacă mai pleacă sau schimbăm, că și așa sunt vechi și e cazul. Am schimbat bujiile. Atunci am costat, nu știu, 3-4 milioane prostia. După aia, bateria
pornea greu după iarna aia. Că a stat și a murit. Au pus-o băieții pe încărcător, au înviat. Totul perfect. Exceptând când am mai pornit undeva în august-septembrie, filmarea, anul trecut. Și era baterie relativ nouță, adică avea 3 ani, nu era așa de veche. Și că asta e a doua lecție. O pui acolo, nu o pornești, îi lași 3 sferturi până la plin rezervorul și bateria o scoți. Că acum asta am făcut azi dimineața, acum că e ora 10 și ceva, 11 ceasul. M-am dus frumos, am luat bateria din casă, m-am pus aparatul de măsură pe ea, am văzut că e 13, ceva, deci super bine. Și am venit frumos. Am pus-o în motocicletă, a pornit frumos, chiar dacă era la umbră și probabil că erau 5-6 grade acolo, că afară vreo 10. Și asta a fost. Am plecat la plimbare. Mă duc o plimb foarte puțin. Du-te ce frunezi, mă. Așa. Mă duc, mă plimb puțin prin Mamaia, că eu sunt din Năvodar și până în Mamaia e așa destul cât să se încălzească. Ăsta pleacă de pe banda 0 pe banda 3, căde. Așa, în spatele meu nu-i nimeni. Așa, și asta e distracția. Deci, iernatul la malul mării. Dacă se poate, vezi cum e azi, depinde, azi sunt 10 grade cu soare. Ai, du-te dracu de nesimțit. Așa, ăla e tot din ăla, din ciclu, hai să omorâm pe cineva, de preferat cu motocicletă, că dacă mă lovește în lateral o mașină, mor eu, dacă lovesc cu motociclist din lateral, moare el, asta e. Așa. Și asta este distracția. Vii frumos, îi dai o tură, nu în a 6-a totuși, hai cu a 4-a, îi dau un pic mai tare, hai bagă-te, așa, mă duc frumos, mă duc la cumpărături, mi-au o sticlă de cola și ăsta este iernatul. Deci iernatul. Am pierdut ideea. Iernatul se face. Dacă sunt, depinde de toleranță. Cu vârsta mi-a scăzut și mie toleranța. Înainte la 4-5 grade. Ihei, bătă! Acum, hai 10 grade cu soare, mai merge. Mi-am luat frumos motocicleta, îi pui bateria, faci un tur de 10-15 minute, 20 de minute, mergi cu ea, se rotezi și cauciucurile, mai dai și frâne, mai dai și accelerație, verifici toate înainte, bineînțeles că în România motocicletele sunt vechi, a mea cel puțin are decât 10, 10? Nu 10, care 10? A mea are 15 imediat. Așa, da, a mea are doar 15, verifici toate și pleci. Eu când plec de la mine de pe stradă, plec pe aleea mea care este minunată, pietruită. Bine, e privată, eu sunt de vină, eu și cu vecinii mei că nu asfaltăm, dar hai să fim serioși. Și îi dau o frână tare față, o frână tare spate la 10-15 la oră, asta e. Și asta e tot. Ai pornit-o, dacă frânele merg, motorul poate să facă poc. Să oprești. Lanțul, dai un ochi la el să nu-ți sară, să-ți rupă gâtul. Am avut chestia asta, mi-a sărit un lanț pe Bandit, prima mea motocicletă, dar era lanțul, cred că e de când era motocicleta și, nu, pinionul din spate, roata zimțată din spate era de când era motocicleta. Avea niște dinți foarte ascuțiți, te înțepai în ei la vârf. Așa, și la un moment dat l-a plecat de pe loc, la finalul ei mergeam mult mai tare cu ea. Am plecat tare, s-a rupt o dinte. Și a făcut destul de urât. Și atunci am pus la motocicleta aia înainte să o dau, că deja mă apropiam de dat, mergeam cu ea nu mai tare, deci nu era destul. Da, știu. Și am pus ăsta, m-am dus așa frumos, am schimbat lanțul, asta e, se întâmplă. Am pierdut iarăși ideea. Da, mă plimb până în capătul la Mamaia, mă duc să fac sensul giratoriu mișto și mă întorc acasă. Concluzie. Dacă sunt peste 10 grade, mergi cu ea, dacă nu, o lași dracu acolo și când vine primăvara, dacă ești tu mecanicul, verifici ce are dacă nu pornește, dacă nu, sună un prieten. Asta e. Mecanica îmi place ca teorie, practică sunt scândură. De fapt, hai să întorc aici. Așa cu asta. Și așa cu distracția mea. Am venit, am văzut, am cucerit.
Hai și cu a doua. Ce fac ăștia? O să pună... Oh, ce mișto! Op, hai nu pe... Așa. Opa! E frumoasă! Așa cu iernatul. Deci lecțiile sunt următoarele. Schimbi o baterie dacă o ții afară sau o ții în casă și ți ia 5 minute în plus să o pornești la iernat sau când se termină iernatul să-i pui bateria. Și pleacă sigur, adică nu stă la temperaturi de minus grade ca să fie totul foarte înghețat când pornești și să scadă voltajul destul de mult. Așa, și nu omori, printre altele, dacă porniți la minus sau la plus, cum am făcut eu. Așa. Oricum e frumos afară, 10 grade. E 1.30, am plecat la 1.20 de pe tele... Uleu, ce ai făcut tu? Așa. E frumos. Toleranța. Exact ce spuneam de toleranță. Acum sunt transpirat. Mi-am luat echipamentul, costumul ăsta care e destul de gros. Mi-am pus un termic de desubt și afară sunt 10 grade cu soare și mi-e cald, transpir. Așa. Toată lumea merge tare pe aici. E frumos. Tu ce faci, mă, Bolt? Ai întors de 2 ori pe linie continuă ca să te pui acolo ca prostul? Morții mamilor voastre cu tăiatul liniei duble continue. Oricum e frumos afară. E frumos afară. E vreme frumoasă. Nu aud dacă șuieră. Cu dăpâi în urechi nu aud că șuieră eșapamentul și mie înșuieră eșapamentul. Da. O să trebuiască la următorul schimb, următoarea revizie, să se uite la îmbinările alea, că văd că sunt flexibile și mie că a ieșit din îmbinare destul de mult din eșapament. Oleu! E frumos afară! E frumos afară, o plimbare lejeră. Nu mă mai duc până la Tulcea. Mai făceam iernatul cu un drum sprinten până la Tulcea, dar și v-am făcut asta acum 3 sau 4 ani. No, și acum un an am făcut. A fost, nu știu ce era, decembrie, începutul lui decembrie și era foarte cald afară. Și am zis, hai să scot la iernat, mă duc jumătate de oră. Și m-am dus jumătate de oră până la 30 de km de Tulcea. Și m-am întors. În 45 de minute. N-a fost jumătate de oră. Dar oricum a fost sprinten. Dar acum, gândind în urmă, era rece, erau, nu știu, 6, 7, 8 grade. Era de făcut ce am făcut. Bine, vârsta, chestii, 40 ani. Nu mai sunt ce am fost. Cureaua lată, chestii. Da. Oricum, e frumos afară. Cred că mai fac o tură de mamaie. Îmi fac picioarele de mamaie. Îi dau și un pic mai tare ca să fie totul ok. Să sară eșapamentul. Ar fi culmea. Sper să se audă bine. E oricum microfonul fără pufuleț și alte nebuneli pentru protecția vântului, dar e băgată destul de bine în căptușala de la cască. Nu știu dacă contează. Oricum, e frumos afară. E frumos afară. E bate soare. Astea 10 grade sunt mai multe. Sunt undeva... Da. E frumos afară, cele 10 grade sunt mai multe și este chiar cald pentru cum sunt îmbrăcat. Culmea, mersului cu motocicleta iarna, ți-e cald. Asta nu mai am manșoane încălzite, am avut la primele două, erau drăguțe. Probabil că de-aia și mergeam cu ea, cu motocicleta mai mult, când erau, știu, 6-7 grade, că încălzeam mâinile și era așa, ce mișto, e încălzită, e totul perfect. Ia să vedem noi. Mai facem o tură.
Dacă am speriat pe ăla cu Mercedes-ul. Hai, ce faci? Că și asfaltul e plăcut. E ok. Nimic nu s-a simțit. Murim pe banda asta? Da. Senzator. Așa. Se doarme pe banda asta.
Băieții, la plimbare nu contează că e frică, nu e fric. Tu, Boltulescu, mă mir cum de n-ai tăiat așa linia dublă continuă ca fratele tău. A ieșit la plimbare lumea cu scuterul. E vreme frumoasă, de ce nu? Semnalizare nu? Sau n-am văzut-o eu? Am văzut-o eu de filmare. Există jumătate de bandă? Există. Nu le faci stânga cumva? De ce mergi așa fără să semnalizezi?
de capul meu, ce e aici? Ui! Hai, e închis. Bun. Ok. băga-mi picioarele, băga-mi picioarele. Unde sunt gropile în strada asta? Băgă-mi picioarele să-mi faci? Uite, you can do it. E și ceață afară. Ai mă, chiar e ceață afară. Oh.
Vai de capul nostru. Semnalizăm, face și noi ceva, o manevră. Ia să vedem. Începător cumva? Nu prea, doar speriat. Ia, nu, doar boș. În ceață. Așa, semnalizare? Nah, de ce să semnalizezi tu? Ești în ceață. Te-am cam sărit MT-02, 07. Am zis că după Bandita doar ar fi fost MT-ul mai nou, dar am sărit direct la altele mai puțin normale.